Salutare CallTrainers, sunt Marian, senior trainer și manager de produs la CallTrain și în cele ce urmează o să parcurgem împreună episodul 3, unde veți descoperi cum puteți utiliza flipchart-ul pentru activități și jocuri în CallTrain. În fiecare zi în care dezvoltăm activități și aplicații de training, suntem ghidați de misiunea noastră. Haideți să ne reamintim ce facem noi aici la CallTrain. Ajutăm trainerii și facilitatorii din întreaga lume să transforme și să livreze activitățile de training din sala de curs în activități online cu nivel de interacțiune egal sau superior celui din sală, astfel încât participanții să învețe ușor, lucrând în echipe și având parte de o experiență specială. Asta înseamnă că am construit funcționalități care să replice cât mai fidel modalitatea de operare din sala de curs, cu care tu să reproduci ușor activitățile pe care le utilizezi deja. În episodul de azi vom discuta despre lucrul cu pagini, obiectele de pe flipchart și despre MyBoard. De asemenea, o să explorăm perspectiva participantului versus perspectiva trainerului. Pentru că partea de flipchart este echipată cu multe capabilități pentru trainingul online, episodul de azi este doar partea întâi, rămânând să parcurgem și alte episoade în viitorul apropiat. Azi a venit momentul să explorăm partea de flipchart, o aplicație cheie în CallTrain pe baza cărei au fost construite majoritatea activităților din CallTrain Library. Când am început dezvoltarea părții de flipchart, ne-am dorit să putem reproduce cât mai fidel aspectul cât și funcționalitatea unui flipchart pe scenariile în care acesta este folosit în sala de curs de către trainer și de către participanți. În timp, acesta a evoluat astfel încât am extins capabilitățile și am implementat ideea de whiteboard sau de tablă, un perete pe care se poate lucra cu dimensiuni mari, dar și spațiul de lucru individual al participantului. Gândește-te la locul acesta în care omul ține instrumentele de lucru, scrie sau organizează diverse obiecte, cum ar fi post-it-urile. Unde am ajuns acum? Iată aici cele trei perspective cu care vom lua contact imediat. Flipchart-ul vertical, whiteboard-ul și MyBoard, un spațiu de lucru dedicat participantului. Un flipchart gol poate fi lansat din library sau launchpad. Despre detalii asupra modului în care poți lansa activități, te invit să explorezi episodul 2 dacă nu ai făcut-o încă. Haideți să pornim cu Flash Start, respectiv de aici, și iată că avem partea de flipchart pornită într-un tab separat. Hai să ne orientăm un pic înainte de a intra în detalii. În partea de sus regăsim zona de meniu, cu meniurile dedicate pentru design, formatare și facilitare. În partea stângă regăsim bara de instrumente sau așa numitul toolbar. În centru regăsim zona de lucru, adică foaia sau pagina de flipchart, iar în partea dreaptă panoul de echipă. În partea de navigare putem să ne plimbăm între pagini. În standard, flipchart-ul pleacă cu o singură pagină, dar puteți adăuga și altele după nevoie utilizând butonul plus. Fiecare pagină beneficiază de propriul format pe care îl puteți modifica din panoul Page Properties accesibil aici. Iată câteva caracteristici ale paginilor. În primul rând, paginile pot primi un nume, să spunem analiză, design, ok? Și de asemenea au această parte de formatare, de unde puteți să alegeți formatul sau mărimea. În acest moment, formatul este flipchart în portret, dar putem să-l schimbăm în flipchart în modul landscape. Dacă dăm apply, o să vedeți că s-a schimbat și formatul respectiv. Iată, se vede și aici. Dacă mergem la următoarea pagină, portret, dacă mergem la pagina aceasta, landscape. Unul din elementele de autenticitate apreciate de traineri este chiar rama. Al doilea ar fi mânerul de prindere. Desigur, ele pot fi modificate în partea de design, în zona de Page Properties, respectiv putem să schimbăm culoarea. Haideți să alegem negru de data asta. Și ce putem să mai facem aici? Putem să stabilim dacă are sau nu are acest page holder. Hai să mergem pe ascunderea acestuia. Dacă dăm apply, o să vedeți că s-a schimbat și formatul pentru pagina unde am dorit să aplic aceste setări. Titlul flipchart-ului este și el important pentru că oferă identitate acestei pagini, dar în măsura în care nu este potrivit pentru activitatea voastră, îl puteți ascunde din Page Properties, adică de aici, alegând opțiunea Don't Show Heading. Iată că a dispărut. Mergem aici, alegem să-l punem și de asemenea observați că putem să schimbăm logo-ul și culoarea background-ului. Aș încerca ceva diferit ca să puteți să vedeți diferența. Și hai să punem și ramă de culoare albă. Iată ce rezultat am obținut.
Dacă schimbăm și culoarea textului, probabil că obținem ceva interesant. În termen de ordonare a paginilor, puteți decide ordinea în care se afișează acestea, trăgând de acest mâner. Da? Iată-le cum schimbă locul. Iată, mai adaug una ca să vedem cum funcționează. Iar dacă, ce știu eu, poate că sunt pagini în plus aici, puteți să decideți să le ștergeți, respectiv utilizând acest buton Delete Page sau, de ce nu, să le duplicăm dacă asta vă doriți să faceți. Bara de instrumente sau toolbar-ul este locul în care găsim câteva instrumente care reproduc obiectele des folosite în realitate, cum ar fi, de exemplu, magneți, litere sau numere de la 1 la 9, similare cu cele pe care le punem pe frigider. Găsiți aici două formate, câteva culori și 3 mărimi. Haideți să încercăm o variantă, o versiune mare, iată cum arată un magnet. Foarte util atunci când trebuie să marcăm ceva important pe flipchart sau un rezultat interesant. De asemenea, avem o parte de notițe. Notițe similare cu post-it-urile sau cu sticky notes. Extrem de utile, chiar indispensabile pentru organizarea activităților creative de tip brainstorming sau de analiză. Există aici 19 culori disponibile, 4 formate și 3 mărimi standard pentru a reflecta cât mai precis scenariul de lucru. Iată aici formatul de tip pătrat sau iată formatul de tip dreptunghi vertical sau putem să mergem pe un dreptunghi orizontal. De ce nu să încercăm și cu un cerc? Ia să vedem. Poftiți. Iată un cerc. Haideți să încercăm și cu un dreptunghi vertical. Ca și alte obiecte de pe toolbar, notițele au o bară de formatare proprie, aceasta, unde puteți schimba culoarea. Haideți să încercăm o altă culoare, culoarea textului, alinierea și așa mai departe. Atunci când aveți nevoie să experimentați cu cercuri, pătrate, dreptunghiuri sau triunghiuri, puteți să folosiți formele geometrice, adică shapes. Voi alege acum un triunghi și puteți să observați că se pot redimensiona ușor, de asemenea se poate schimba culoarea, gradul de transparență, iată așa, și în ultimul rând ele pot să se și rotească. Coltrane vine cu o librărie de peste 2000 de icoane care se pot redimensiona. Haideți să alegem una de aici. La dimensiuni de până la 120 de pixeli și de asemenea se pot recolora. Pe lângă rolul standard de formatare, cu ajutorul căruia desenați, tabelele pot fi folosite și pe post de container pentru alte obiecte, oferind oportunități interesante de lucru în activități. Haideți să aruncăm o privire. Dacă pun un tabel cu 3 ori 3 în cazul ăsta și merg aici și stabilesc acest comportament, respectiv să primească notițe, în momentul în care o să adaug notițe pe flipchart, haideți să adunăm câteva aici, acestea o să observați că sunt absorbite în fiecare celulă în parte, creând un obiect nou, da? Cu o formatare diferită. Aveți posibilitatea de a adăuga imagini în aplicație, încărcându-le de pe discul local sau utilizând un link, ca în cazul acesta. Haideți să mergem pe Unsplash, să deschidem o poză și să copiem. Ia să vedem aici. Copy Image Link. Dacă merg în partea de flipchart, înapoi pot să adaug acest link în zona aceasta. Odată ce l-am bifat, pot să văd imaginea pe flipchart. Obiectele de flipchart reprezintă baza interacțiunii între participanți și sunt elementele esențiale pentru designul de activități. Pentru fiecare dintre ele merită să parcurgem un tutorial separat, deoarece acum am trecut în revistă doar posibilitățile de lucru. Ca facilitator, pot să activez pentru participanți un spațiu de lucru propriu, numit My Board. O să mă refer la acesta ca fiind o tabliță, desigur cu ghilimele de rigoare. My Board se poate activa din meniul de facilitare, de aici, Enable Boards sau Disable Boards. Atunci când un participant lucrează cu obiectele pe tablița proprie, acestea nu sunt vizibile către alți participanți. De exemplu, aș putea să
fac ceva de genul acesta și ceilalți participanți nu o să vadă aceste notițe. Asta permite implementarea de activități de tip silent brainstorming, în care participanților li se oferă un timp de gândire înainte să-și prezinte ideile sau gândurile pentru a evita contaminarea sau influențarea nedorită în echipă. Când sunt gata, pot să vin și să prezint pe flipchart ideile mele și în momentul acesta o să fie vizibile către toți participanții. Și azi suntem ajutați de Jojo pentru acest tutorial. De ce? Pentru că perspectiva participantului este diferită de cea a antrenorului. Hai să vedem câteva diferențe aici. Dacă ar fi să adaug câteva pagini, pot să fac acest lucru ca participant, însă, dacă observați, nu le mai pot șterge. De asemenea, lipsesc meniurile de design și cel de facilitare, partea de formatare din zona de navigare este inexistentă, iar vizual se poate face comparația aici. Această fereastră este perspectiva participantului, cea din spate este perspectiva trainerului. Îți recomand să explorezi aceste diferențe pentru a păstra în permanență controlul conștient asupra modului în care desfășori activitatea. Am ajuns la finalul acestui episod. Am avut ocazia să trecem în revistă lucruri cu pagini, obiectele specifice și, mai bun, toate capabilități utile pentru facilitarea activităților pe durata sesiunilor de remote training. Ce să vă urez? Urmați-vă pasiunea, haideți să schimbăm lumea și să facem oameni mai buni cu remote training. Salutare Call Trainers și ne revedem în episodul următor.